Hei, hei, pasionați ai aventurilor pe munte! În episodul de astăzi vreau să vă arăt un traseu pe care vi l-am mai arătat și anul trecut. De data asta cu ceva noutăți și de data asta cu ceva mai mult noroi. Deci o să mă distrez super fain. Sunt pe traseu care duce spre Cabana Mălăiești. Anul trecut am făcut exact același traseu pe care o să-l fac și acum, dar e un pic mai scurt. Acum m-am îndreptat un pic mai mult spre cabană, deci or să fie niște poteci un pic mai noi pentru voi. Ok, dar vreau să vă arăt ceva super mega fain. Așa că hai cu mine într-o coborâre până jos la stâncaia. Și am ajuns la stânca stâncilor. Cam așa arată peisajul aici. Și acolo e bicicleta mea. Mamă, ce lung e degetul meu. Traseul e super mega stâncos, alunecos, periculos, dar îmi place. Nu, exact așa cum îmi place, trebuia să spun. Kids are ready? Let's go! Like on Discovery Channel! Uite, vine porțiunea. Demie bătaie de cap. Nu era chiar așa de rea, da? Bine. Shit. Yeah. That hurt my feelings. Băi, ce plaș e bike-ul ăsta, îl ador. Aici o să fie super tare. Vedem cum o să... Cum o să fie pe aici. Aici e poate un pic așa, un pic așa. Oh my god. Ok. Ok. Am zis. Unde de acum mă duc? Da, mergeam aici. Așa. Am zis astăzi, bă, nu săr. Nu săr ăla pe acolo. Nu. Contiurile lor. Cât timp o să mai faceți faze de asta? Ok. Lasă-mă în pana mea cu rădăcinile astea că mor. Holy fuck. Okay.
E cea lunecă pe ele alea. Mamă, e mișor. Căcat. Ah, căcat, mă. O, iarna izvoarelor. Dacă nu prea este izvoare. Stai în două, iubire. Aici așa o să iasă să văd ce linie iau. Așa. Ceva mai ușor e. Pentru mine, așa. Așa. Am zis să cad pe aici. Ce dracu a făcut acolo? Nu știu. Da, asta o să fie o porțiune un pic cam delicată. Exact cum am zis. Exact cum am zis și în intro. Zona asta e foarte, foarte, foarte nașpa și puii mei, știu foarte atent legat de ce linii iau. Am umplut tot noroi acolo, dar asta e. Începe să arunce căcat pe mine, bă. Imediat zic de măta. Ușor, aici, ușor să nu murdărim pata. Mamă, mamă, cum e pe aici. Ce urât e. La ce am coborât pe sus pe acolo, asta mi se par jucărie. Jucărie mi se par. Cine a sărit? Da, anul trecut eram cu Silverbird, Scott Scalo, cu Revelation 230, care, băi, era un bike excepțional pentru geometria pe care o avea și pentru modificările pe care le-am adus, era super fain. Așa, cum ziceam, era super fain și da, pe aici mi-a fost un pic greu cu el. Sincer, nu era chiar cea mai încrezătoare bicicletă. Și la ce vreau eu să ajung?
Băi, Exia îi la 1001% level distanță față... Oh, ce căcate! Distanță față de vechiul bike. Asta e 100% încredere, e ceva de genul ca și cum ți-ar spune. Dă-i, dă-i, dă-i. Ok, hai să vedem pe aici, cum să cumpăr. Când zic niciun stres, păi niciun stres. Frunzele astea sunt un pic cam înșelătoare. Mai sunt bețe un pic ascunse de ele și cam un fugeroata pe ele, sincer. Așa că ar trebui să o iau mai ușor. Ok, și acum vine porțiunea aia. Hai să vedem. Dacă rog eu acolo. Bă, dar vine ce alune, ca lune, ca lune, ca lune, ușor, ușor, ușor. Aia e ceva ce nu mi-a plăcut. E noroială măricică față de ce a fost anul trecut. Bă. Hai să vedem acum dacă mai pot să mai fac figura de anul trecut. Ce albunecă! Iubitate de asta. Și acum vine porțiunea cu adevărat urâtă. Fight for your life, brother. Linii, linii, linii.
Mergea pe aici. Ce-a alunecat ăla. Și cam asta este pentru ziua de astăzi. Ne vedem în episodul următor. Bye! Hey YouTube! Hey, pasionați al acestui sport de anduranță.